Undeva prin toamna anului trecut am lansat o provocare clienților noștri. Clientul care ne trimite telefonul la reparat în cel mai interesant ambalaj poate să primească servicii în valoare de 1000 de lei gratuit din partea noastră. Am avut ceva candidați, dar nu îndeajuns, așa că am prelungit concursul până de Paște. Am primit telefoane în pufuleți, în cutii de whisky, în prosoape sau în cutii voluminoase. Dar iată că recent a mai apărut un candidat. Haideți să vedem despre ce este vorba. Am primit o cutie destul de mare cu 2 dispozitive la reparat, cel puțin asta la prima vedere. În interior descoperim un telefon ce a suferit un accident destul de sever și o tabletă vizibil afectată tot de un șoc mecanic. Dar mai este și o surpriză din partea clientului la care s-au bucurat mult colegele noastre, o cutie cu multe batoane de ciocolată. La deschiderea ei descoperim cea de-a doua surpriză, pe lângă batoanele de ciocolată era și cel de-al 3-lea dispozitiv trimis la reparat. Recunoaștem că nu ne-am așteptat să găsim printre ciocolată un telefon la reparat. Credem că merită nominalizat pentru premiul de 1000 de lei. Dispozitivele urmează să fie reparate zilele următoare. Cât despre cutia cu ciocolată, ce să zicem, a doua zi era goală, au avut colegele noastre grijă de asta. Și nu uitați, dacă și dumneavoastră aveți un dispozitiv cu probleme, noi vă putem ajuta, indiferent din ce oraș al țării sunteți. Nu trebuie decât să ne contactați, de restul ne ocupăm noi. Dacă ne trimiteți un telefon la reparat ambalat mai altfel sau într-un mod mai ingenios, puteți fi câștigătorul premiului ce constă într-o reparație gratuită în valoare de 1000 de lei.